Bună, Sami! Bună! Cum zice? Cum zice Sami? Bună ziua! Cum? Treabă. Ce treabă? Vinde. Să te întreb cuvintele? Nu, astăzi mami te întreabă povestioarele din Biblie, da? Ia să vedem noi. Vrei să spunem ucenicii? Asta mama au. E fanfara acolo, da? Au cântat și s-au dărâmat zidurile Ierihonului. Hai, arată la mami ucenicii. Asta Goliat. Asta este Goliat și cine este băiețelul? David. Ce a făcut David? Lățica. I-a dat cu Petricica? Unde i-a dat? Unde i-a dat? Goliat. La Goliat? Da. Și ce a pățit? Ce a făcut Goliat? Good. A căzut? Da. Da. Hai, arată mai departe. Unde sunt ucenicii? Uite, ucenicii Domnului Isus. Cine este aici? Domnul Domnul Isus. Hai să-i spunem în ordine. Cine este aici? Ion Petru. Simon Petru. Și aici? Andrei. Andrei, fratele lui. Și aici? Asta Acop. Iacob. Și aici? Ram. Ioan. Și aici? Ibe. Filip. Și aici? Bartolomeu, da. Și aici, lângă Bartolomeu, cine este? Toma. Toma. Și lângă Toma? Patei. Matei. Și aici? Asta Acop Testina. Iacob cel tânăr. Și aici? Asta Tadeu. Tadeu, bravo. Asta Ionaitu. Simon Cananitul. Asta Iuda. Câți ucenici sunt? 12. 12. Hai, numără-i. 1, 2, 1, 2, da Ibi. ăla-i Filip. 1, 2, 2, 4, 5. 5, 6. Așa. Hai să mai vedem și alte povestioare. Hai să vedem de la început. Ia să vedem. Ce este aici? Papagalul. Papagalul? Dar cine e ăsta? Asta Adam. Și lângă el cine este? Reba. Eva. Și aici ce este? Asta Leanul. Lion. Și aici? Asta Dac. Este da, cățușcă, da. Asta Inu. Este delfinul. Și asta ce e? Asta Ip. Sheep. Și asta? Lebabag. Ladybug. Asta Adam. Adam. Asta Și aici? Dame Cocac. Doarme în copac? Cine doarme în copac? Coso. Dame Cac. Cuțul în copac? Măi. Hai mai departe să mai vedem ce povestioare mai sunt. Aici ce povestioară este? Noi. Noe. Ce-a făcut Noe? La Abia. A făcut corabia Barca. și a pus toate animalele, 2 câte 2. Ce animale sunt în corabie? Ce este asta? Mic. Un elefant? Mic. E mic, da? Nu poate lângă. Nu poate să meargă? Merge. El merge. Și aici ce este? Asta dapa. Girafa. Și ce este acesta așa frumos colorat? E cocobel. Curcubeu. Și cum se spune în engleză la curcubeu? Embo. Rainbow. Și cum spune Sami? Libellula. Luba. Libellula. Bula. Încă o dată. Libellula. Luba. Libellula. Spune încă o dată. Luba. Libellula. Și aici cine este? David și Goliat, da? Hai să vedem mai departe. Aici cine este? Eddie. Regele. Cum se spune la rege? Pink. Și aici cine este? Queen. Regina, Queen. Cum o cheamă pe regină? Queen. Cum o cheamă? Doamne.
Poate, Doamne, Doamne, dar cum o cheamă? Tico. O cheamă Estera, da? Tico. Tico. Ce este? Tico. Tatine Stă în cârcă aici, da? El stă în cârcă, un copil aici, da? Ia să vedem unde este Moise, Sami. Tatine ata. Îl ține tata lui în cârcă. Hai să vedem aici pe Moise. Aici cine este? Acolo. Iacov. Și aici? Unde? Îngerii. Și aici un cofuleț pe apă, cine este? Monte. Moise. Și aici cine este? Teta. Cine? Da. Sister a lui. Tata loc. Cum o cheamă pe sister? Maria, da? Și aici este un tartăl. Și aici este un frog, este aici, da? Pe apă, da? Da. Și aici, ia să vedem, aici cine e? Moise. Nu mai este bebe, e mare, a despărțit apele, da? Da. Ia să mai vedem ce mai este. Aici, unde e Daniel în groapa cu lei? Unde este Daniel în groapa cu lei? Aici cine este? Samson, bravo, Sami. Fanfara. Cântă cu trompetele. Cum cântă? Hai, dar cum cântă? Doi. Cum cântă Trei. Sami la trompetă? Super. La trompetă. Dar și Sami cum cântă? Tare la trompetă. Cum cântă? Cum cântă Sami la trompetă? Te duci să cauți trompeta? Hai, vină repede, te aștept. Te aștept.